Hei, salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Vă rog să începem să minăm pentru că eu am stat puțin și am făcut o nouă mină. Din păcate cealaltă era acolo un creeper și am făcut altă mină și deja o să minăm altundeva. Și m-am oprit la stratul 11 pentru că aici se găsesc diamantele și de să ne facem așa un crafting table, întrebarea mare e unde să-l pun. Bun, haide, mă enervează greu și vreau să fac o lopată. Și o să-mi fac o lopată. O să-mi fac mai întâi tacă. Am lemn, n-am lemn, nu l-am uitat acolo. Hai, revin când am lemn. Și am revenit. Eu aveam la 0, acum mi-am amintit asta și am mâncat câteva buchete, cu câteva mâncare de aici, pentru că am pus să se prăjească și am revenit. Ne facem vreo 2 lopeți ca să avem în caz de orice. Și ne ducem înapoi în mină. Și vă rog să dați un like, share și subscribe ca să creștem în comunitate. Și dacă vreți să continuăm seria, să mă susțineți, vă rog, în comentarii. Pentru mine asta e foarte, foarte mult vă mulțumesc dacă mă susțineți. Sper că da. Adică decizia voastră, nu eu decid pentru voi. Vedem că aici am ajuns din păcate într-o zonă destul de nașpa. Pentru că aici e mult gravel, deci o să avem mult gravel. Dar bine că mi-am făcut o lopată. Uite, iron. M-am sperat că e diamante, dar n-avea cum. De fapt avea cum și drept. Așa. Haideți să mai punem o toță între timp. Și dacă vreți să scot shader-ul, să-mi spuneți în comentarii, pentru că nu se vede nimica. Și de ce eu aș zice să scot. Da, decizia voastră. Dacă vă place și vreți să continui cu acest shader, spuneți-mi și eu o să vă ascult. Și vedem că deja am minat mult. Pentru că, uite cât gravel am aproape 2 stack-uri. Deci Și uite, Doamne, cât e de mult. Și vedem că e foarte mult gravel. Eu n-am ce face în privința asta, pentru că nu eu fac harta. O face cei de la Minecraft, Mojang. Și vedem cât avem. Avem 11. Și să fac așa. Să o facem dreaptă. Ca să fie frumos. Adică mina noastră de nu-i bună, măcar să fie frumoasă. Așa. Așa, așa. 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 Măcar acum arată mai bine mina noastră. Și am stat puțin să joc singur. Și pentru că vreau să vă spun că am luat o mică pauză de ieri. Am luat o mică pauză pentru că n-am postat deloc ieri. Și am zis că am făcut o mică pauză pentru că m-am abătut puțin de la filmări, că am fost destul de ocupat
Și da, vedem că încă mai avem o grămadă Gravel. Deci nu o să scăpăm așa de ușor de el. Și da, sper să se termine. Suntem la statul 11 și da, azi sperăm să găsim diamante. Pentru asta cel puțin eu am minat până la statul 11 și da, dar ce e jos? Tot Gravel? Tot Gravel. Deci m-am săturat de Gravel. Posibil să ne ducem la altă mină pentru că e numai Gravel. Cât deja avem 2 stacuri, aproape 3. Deci m-am săturat, uite deja 3 stacuri. Uite pe iron, nu m-am uitat să-l iau, trebuie să iau iron. Că-l punem noi la prăjit. Așa. Da, din păcate am luat doar 3 iron, dar e un început, e un început. Acum dă să minăm în partea asta cu câte 2 blocuri. Așa. 20 în partea asta, 20 în partea asta, de exemplu. Spun ce fi 2, 3, 4, 5, 6, iron. 7 încolo. Vedem că avem aici mult iron. Îl luăm pentru că e foarte important. Și da, dacă vreți să-mi susțineți seria și să ajungem și dacă vreți să-mi susțineți seria, rog să apăsați pe acel buton de like. Pentru mine asta ar fi wow. Și da, aș vrea la episodul ăsta să strângem 5 like-uri și o să fiu cel mai fericit de pe lume. Adică pentru mine 5 like-uri e destul de mult. Și da, din greșeală am săpat în jos, dar nu-i problemă. M-am uitat, n-am săpat în parte. Că poate găsim ceva. Și da, de să continuăm. Uite, o să pun pe partea asta să lumineze. Și da, vedem că am minat așa. Și lavă. Unde? Unde am ajuns? Vedem că e lavă. Nu te cred dacă găsim diamante. Un scheleton, mă poate da în lavă. Dar eu o să o acopăr. Și da. O să o acoperim. Așa. Vedem că e scheletonul. Lapis lazuli am văzut. Și da. Creeper, nu, creeper, aia. Nu, mă, creeper, nu. Mi-ai distrus toată mina. De skeleton aș vrea să vin. Uite, mă duc repede. Nu pot ajunge la el și dacă nu vorbesc eu sunt concentrat. Dar mă dau puțin aici. Mă enervează apa. Nu știu cum mai vine apa, dar ea mai vine. Uite, s-a dus. Păcat că n-am și eu arc. Uite, mă, redstone. Așa, omoară de 3 atac pickaxe-ul. Sper să facă ceva. Nu, a
să mă duc repede în mină. Repede până nu mi se iau toate itemele. Repede, repede, repede. Nu, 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 nu. Nu-i corect. Nu, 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 nu. Te rog, Doamne, să nu se despawneze. Că știu că 2 minute și se despawnează. Te rog eu, nu, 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 nu. Hai mai repede, hai mai repede, hai mai repede, hai mai repede. Uite așa, aici. Uite, așa. Uite itemele mele, itemele mele. M-am speriat că o să le pierd. Așa, bine. Aici nu-i nimic. E posibil aici să fie. Am văzut doar lapis. Era cât pe ce să căd, mă scuzați că nu vorbeam, dar eu eram concentrat. Și știți cum e când ești concentrat. Vedem numai lapis, credeam că am văzut diamant. Și da. Da, să ne ducem în continuare. Am auzit ceva vorbe că lângă redstone-ți diamante, da, e fake. Știu, eu de multe ori am găsit redstone. De foarte multe chiar. Și tot în zadar. Credeam că o să găsim diamante, dar am văzut că n-am găsit nimica. Din nefericire, pentru că eu speram să găsim măcar un diamant, eu eram fericit. Dar vedem că astăzi nu ține cu noi, ține doar ghinionul cu noi, vedem. Și din păcate, da, ține ghinionul cu noi, dar pe noi nimic nu ne împiedică să continuăm. Vedem că aici mai sunt. Așa. Ne ducem în continuare, așa. Și da. Bine că mi-am recăpătat. Și apropo, eu n-am cheat-uri, n-am nici keep inventory, dacă vreau să vă arăt, uitați. Și cam apă am vrut să joc corect. Și da. Așa. Și da, din păcate n-am găsit diamant în acest episod. Nu bine. Mulțumesc pentru vizionare. Sper că dați like. Sper că ați dat like, share și subscribe. Dacă ați dat, o să fiu cel mai fericit. Mulțumesc pentru vizionare încă o dată și la revedere.